La un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi ne jucăm Minecraft cu o prietenă de-a mea pe nume Cezara. Salut! Și sunt nebună! Da, în sfârșit a venit la mine și mi-am schimbat skin-ul. Sper să vă placă. Bun. E super cute, eu i-am ales. Da. Și vreau să le ceva. Imediat că nu văd. Și ca să știți dacă m-au auzit așa de bine, pentru că sunt la Tudor acasă. Da. Bun, acum ne jucăm concursul de construit. Bine. Da. Deci acum Și practic... azi vom face o pisicuță! Nu! Nu vom face. Facem uite așa. 3x3. What? Ce faci? Ceva. Bun. Să-mi ziceți voi ce faceți, doar că eu nu pot să-l văd. Ba da, mă poți vedea. Ah, Pe da. telefonul meu. Da. Dropper. Vezi greu să nu se închide telefonul. Anvil. Hârtie. Nu. Vreau hârtie. Paper. Sper. Bine. What? Fântână. Să nu le iei, te rog. Sau de fapt le poți să le iei ca să le șterg. Ca să le ștergi. Ia. Okay. În loc de fântână aici să pun bază secretă. Bază secretă. Mai avem una. Da, e fântână. Știu, dar mai este o fântână aici. Și o piscină. Piscină. Perfect. Le-ai șters alea? Da. Bun. Cum ți-am zis eu. Bun. Bun, și acum imediat Și azi vom face una sau două? de toate. Toate! Bun, intră aici. Imediat. Te las pe tine să apeși butonul. Să vedem Butonul ce ți apare. moti. Ce e? Bază secretă! Ok, haide să construim. Acum ștergem foaia? Nu. Nu, pune înapoi. Îl voi pune. Ok, o pun eu. Bun, și acum imediat să pun spawn point-ul aici. Bine. Ca să ne omorâm.
Bază secretă. Sincer. Sper Dar trebuie să ne ducem la depărtare. Nu chiar foarte depărtat. Adică, uite aici, ar fi destul. Și tu du-te acolo. Da, e perfect. Bine. Hai să construim bază secretă. Sper să nu se topească. Nu știu despre ce vorbesc. Cred că voi îl vedeți acum pe Tudor. Ia uitați. Da, ați ghicit. Nu vine să cred. Cred că baza asta toată lumea o știe. Bun. Ok. Da, da, chiar că toată lumea o știe. Dar contest. Scuze. Ok. Bun. Ok. Să nu ziceți nimic de baza mea. Pentru că așa o fac eu. Ok. Și, în primul rând, în baza nu trebuie să fie nimic interesant, dacă ar fi un pierdut noroc. În baza mea secretă va fi. Scuzați, vă rog să mă scuzați. Ok? O lăsați să mă nimic pe geam. Vrei să-ți dau light bulb-ul? Nu. Ce nu? Chiar nu. Asta secretă toată lumea o știe. Dar unii oameni nu știu. Sper să vă placă baza mea. A mea, nu a lui Tudor. Atât. Cred... Uite așa un rând. Așa. Și acum ultimul rând. Și aproape am terminat. Acum trebuie doar să fac asta. Să dau pe zi. Mi-am șters. Ce? Baza mea nu știu cum fatura. Și dacă nu dați un like și un subscribe, niciodată nu o să mai primiți în viața voastră o salamandră. După ce terminăm baza asta, m-am cam gândit să facem ceva. Ce? Ceva care nimeni nu trebuie, toată lumea trebuie să facă. Altfel mă supăr. Și am vorbit cu părinții voștri și voi o salamandră. Yay. Mama mea e prietenă cu tatăl vostru, cu... așa. Toată lumea e prietenă. Are vreo 200 și ceva de prieteni.
Mai ales pe TikTok. Da, eu de fapt am 700 pe TikTok. Followeri. Vă întrebați, cum are oare? Face hack-uri, nu? Și dacă sunteți buni, abonați-vă și la mine. Nu știu ce ai. Adică mai scuipat. Bine. Bun, ce vă mai face familia? A mea bine? Bine. Aveți cățel sau pisică? Sau pește? Scrieți în comentarii. Nimic. Oh my god! Deci de aici... Stai. Trebuie să fac de aici ca să arate mai bine. Bun. E berierul meu. Nimic. N-am zis nimic. Am auzit că ai zis ceva de bară. Ce-i bara? Berger. Ce am zis? Prieten, ai zis tu doar sau nu? Să mă uit pe filmare sau nu? Să văd. Vă rog să ziceți că nu. Ce? Mă voi uita pe filmare. Stai liniștit, boss. Stai liniștit. Te rezolvă, mamuța. Cine-i maimuța? Mamuța. Ai zis maimuța. Am zis mamuța. Ai zis maimuța. Bine, să zic că mamuța. Ei. Am zis mamuța. Ba da, ai zis maimuța. Asta am zis și eu acum. Ai zis mamuța. Am zis maimuța. Ai zis mămuța. Ziceți în comentarii, am zis mamuța sau maimuța? Mămuța. Mamă, de ce obosită. Și baza asta, în loc să fie secretă, va fi amuzată. Lumina mea. Bine, nu o lăsăm așa. Și aici, pentru că vreau să fie o zonă amuzantă. Voi pune aici. Chiar nu știu, dar nu pot. Buci, buci, buci. Buci, buci, buci. Amuci, muci, buci. Bun. Am băgat-o. Deci când termin eu baza secretă, se termină și timpul. Ba nu. Ba de. Dar nu e corect. Ba da. Ba nu, chiar nu e corect. Uite bine, când ți se termină și baza ta. Ce ai zis? Pentru voi sunteți așa. Bă, de ce rău de ăștia? Nu știu. Eu n-am râs. Ziceți, a râs tu sau nu? Oh, și acum trebuie să fac neapărat asta.
Fără să știu. Mă plictisesc. Dar voi asta cu 2 locuri sau? Ce ai zis? Nu vine să cred că faci asta. Îmi sip, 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 sip. Supă, supă, sup, sup, supă, sup, sup, supă, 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 să pun pisfol și nu poți să pun niciun mob? E pe pisful. Oh my god! Ca să fie fain, fac prima și o grămadă. Fac doar ceva. Ca să fie închis. Problema este că închisoarea mare care am vrut să fac nu e fain. Dar oare să... Tu doar să băga să nu și am băgat-o chiar foarte. Suntem așa. Nu mai pot. Ne-am terminat baza. M-am blocat. Ajutor. Perfect. Așa. Mamă, nici măcar n-am făcut pereții, nici acoperișul. Îl băgați pe tot, dar nu înseamnă nu știu ce-o pățit. Eu cred că oile nu știu ce au pățit. Mă duc. Oile, da. Sau doi. Mi-a aflat secretul. Mai că dar nu pot să construi tot. Ne așteptăm aici, ok? Unde? La ăsta. Bine. Nu știu dacă o să fie interesant. Băi, dar merge. Ce idee groaznică. Ce idee groaznică. Nu e chiar așa. Bă, da. Chiar deloc. Bă, da, chiar foarte mult. Perfect, pune două de astea. Ce perfect. Perfect. Ce înțelegi într-un perfect și un neperfect? Textul, chip, speech for chat. Times a day. Deci că e bază de nu. Yeah. Sper să fie bază de noob. Bine, am terminat. Haide. Bine. Cine e primul? Eu. Nu, tu. Haide tu, haide. Nu, dar nu e amuzant. Hai pe sfârșit. Hai. Crezi că n-am făcut nimic, nu? Ba, ai făcut cu beriul. Nu. Ba, da. Bun. Dă beriul. A? Hai dă beriul. Uite, n-am.
Ce zi? Deci, hai să zicem. Deci zici că nu e nimic, da? Ce zi? Nu știu asta. Cum ai făcut, Regina? Nu mai sparge. Te rog, nu te uita. Dar am văzut că faci cu berry-ul. Ăla-i mână! Am zis să nu te uiți. Deci zici că nu e nimic, da? Da. Bid is too far away. Uite, vezi? Bid Poți is să too ajung far la away. bed. Bid is too far away. Bid Te-ai is văzut? too far away. Ai Bid văzut că is nu-ai too făcut far nimic? away. Ce zi? Vino un pic aici. Dar că nu trebuie să vezi ceva. Vezi? Și am făcut aici. Care-i baza? Asta. Atât? Da. Dar baza secretă care-i? Asta. Că zici că nu iese nimic și de aia. Zici că s-a luat foc. Haide, Dă-mi barrierul. Bine, unde? Hai la mine acasă. Uite ce repede alerg. Păi dacă zbori. Sparge asta. What the heck? Doamă, ce faci? Mamă, se sufocă asta. Eu plec, vorbește. Ceau. Mergem și noi acușa, da? Ah, bine. Aici, aici. Acolo am văzut. Păi, acum ce facem? Scuzați-ne, a fost doar la televizor. Acum eu apăs butonul. Casă. Casă! Bine, mă, bine! Prima. Ia-ți itemele de care ai nevoie. Tu deja ai terminat și eu deja am terminat casa. Care casă? Păi aia e o casă? Aia e o casă. Și o bază secretă. Deci, alta. Bază secretă, deja Dar am eu făcut. chiar vreau casă. Păi dacă casă deja am Da, e făcut-o. bază! Păi, da, dar arată ca o casă. Bază secretă. Dar aici îmi pică numai bază secretă sau casă. Stai că am luat 3. Eu vreau casă. Dar deja e... De ce tot îmi pune pe casă? Păi dacă de casă, înseamnă că facem casă. Hai, Casă sau bază secretă? Nu. eu fac o casă. Nu faci. Piscină. Piscină, bine! Nu e piscină. E piscină. Piscină. Bine. Piscină. Facem lângă asta. Piscină. Ai uitat că îți dă copyright. Dar nu fac nicio muzică de pe YouTube. Doar mă plictisesc. Și dați note în comentarii, da? Ok. My good old friend. Nu știu ce am impresia că îmi dați mie nota mare. Bed is too far away. Bed is too far away. Hmm?
zona de copii. De copii. Scuzați-mă. Da, mi-ați descoperit hack-urile. Țămpilaș? Era doar la televizor. Deci nu poți să vorbesc? Am oprit pentru că trebuia să mergem unul din noi la baie. Păi, dar nici măcar n-am făcut nimic. Bun. Ok. Asta de copii cam simplă de făcut. Și eu am una de copii să fac. Eu pun și tobogane. Bravo. Eu nu pun ca să e o piscină doar. Mereu e prea mică. Prea mică mereu. Nu știu care e diferența de piscina de copii și piscina de adulți. Pis, nu piscină. Pis. Pis. Piscina. Așa. Oh my god, mi-ați descoperit hack-urile. Da, de-aia mi se mișcă atât de rapid mâna. Adică uitați-vă și voi. Că am hack-uri de aia. Oh my god! Oh, sunt foarte enervantă singură. Sai că n-am niciun hack. Ce? Mereu. Când vreau să fac piscina de adulți mari. Deci hai să... Piscina. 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 Piș! Piscina. Piscina. Bine? Așa. Mereu. Când vreau să fac cea de copii, vreau să fac un bloc. Și știți care e diferența? La piscina de adulți fac de 2 blocuri. Nu mai zi. Piș. Pis. Mai bine? Peace. Pis. Peace. De la pace în engleză. Piscina. Piscina. Tu dă? Perfect, am accesul. Nu cream că am luat. Ta-da! Ai uitat că eu ți-am dat. Chiar am uitat. Bine. Bine. Cine mă pot să fac piscina așa de mare? Nimeni. Tu. Știu că acolo era
Așa, zic. Unde ăsta, dar am vrut să-l sparg, să știți. Bun. Deci prima dată la tine acum, ok? Ce? Deci prima dată la tine acum. După ce termini piscina. Da. Că data trecută eu am fost primul. Bine. Și sper că nu vă plictisi să vă uitați la noi. Da. Pentru că noi suntem foarte plictisiți. Să știți, ne pare rău că o să facem 2 episoade, dar avem 31 de minute, ok? Deja. Deci vor fi 2 episoade. Să terminăm piscina și gata. Pentru că avem prea multe secunde în loc să... Prea multe minute. Bun. Nu mai să fac ceva și termin acum piscinuța. Piscinuța. Bun, primul layer terminat. Acum al doilea. Dar să ziceți cum vreți să continuați, da? Ok. S-a terminat. Bun, eu am terminat. Piscina mea. Să văd. Azi facem lecții, să zicem piscina. Piscina. Așa. Dacă vă întrebați de ce nu mai vorbesc, este pentru că Pentru că. de și le șterg astea. Ia am o idee. Să fac uite așa.
telefonul meu. Și ce mai faceți? Că sincer m-am plictisit. Voi ce mai faceți? Bun, acum hai să vedem ce zi tu ești prima. Haide. Piscina mea e aceasta. Nu atât de faină. Cum te poți urca? Stai că te ajut eu cu ceva. Păi te pui de la piscina mică, așa. Eu am o idee, ți-am pus aici scări. Acum ai de la mine. Deci aici e zona adulților. Și stai. Trebuie să fac niște modificări. Mici modificări. Tu doar nici ta nu e așa de faină. Stai un pic. Deci aici este zona adulților și vii pe aici. Așa zici că... La zona copiilor. Bine, haideți să... Stai un pic. Trebuie încă o mică modificare. Gata. Perfect. Acum vină cu mine. Să-i dau pe sunrise. Ba nu pe sunrise. Pe sunset. Zi? Uite-te unde mă uit și eu. Da vino. Dar vreau aici. Aici, hai aici. Mulțumim, stați un pic. Mulțumim că ați vizionat videoclipul nostru. La revedere!